inocenți. A, asta ar trebui să fie vreo glumă? Pe cine am ucis? Pe un grăsan, pe care dacă l-ai văzut pe stradă, ai făcut o poză ca să le arăți prietenilor tăi și să râdeți împreună de el. Un grăsan căruia nu-i păsa decât cum să pună mai multe kilograme de grăsime pe el. Un grăsan care, dacă l-ai fi văzut mâncând, nu ți-a mai fi putut termina masa. Apoi am ucis un avocat și știu că pentru asta în secret mi-ați mulțumit, pentru că acel avocat își folosea fiecare picătură de energie de care putea face rost pentru a minți, ca să pună în libertate criminali și violatori. Apoi am ucis o femeie. O femeie atât de urâtă pe interior, încât nu a putut trăi cu ideea că ar putea să existe pe această lume fără să fie frumoasă pe exterior. Apoi am ucis un traficant de droguri pedofil pe deasupra. Și apoi am ucis o curvă. O inconștientă care nu făcea decât să împrăștie boli și să susțină adulterul. Numai într-o lume atât de oribilă ca asta ai putea să spui că acei oameni au fost inocenți și să păstrezi o față serioasă. Dar asta este problema. Vedem păcate mortale zilnic la fiecare colț de stradă și acceptăm asta. Pentru că se întâmplă atât de des încât am ajuns să credem că este ceva normal. Dar gata cu această epocă. Pentru că toate faptele mele, toate planurile mele vor fi cercetate, predate și amintite. Amintirea mea va dăinui pentru eternitate.